Hei, salutare, prieteni! Astăzi vom filma un nou episod cu în care era vatră îndăită de FDS România, care era cu Steaua. Să intrăm în joc, că o să fac și un tutorial, vă informez cum să instalați așa joc absolut superb. FDS Ro versiunea 3.1 pentru Android. Vreau să instalez FDS Ro versiunea 9.0, dar mie nu merge. Când vreau să copiez, să intru în Obibi, îmi dă stați puțin. Stai puțin să pun pauză. Stați puțin să mai serem ceva, nu știu ce are. De toate astea. Am pauză să pun. Da, prieteni, și am revenit. Se pare că aveam prea multe fișiere deschise și de-aia nu mergea. Am început un meci cu Rapid. Foarte bine, recuperăm aici. Foarte bine recuperăm aici în aceste momente. Am jucat decât meciul ăsta. Doar pe nu am timp și nu prea... Nici nu mi-am făcut temele. Mi-am făcut temele și e cam grea situația. Tata a vorbit cu un prieten și o să facă un intro. Deci nu o să mai intru decât în videoclip, o să-mi fac un intro. Să fac tu să-mi facă prietenul și o să meargă foarte bine. Unde am dat-o, nene, mă? Unde am dat-o, nene, mă? Așa. Foarte bine. Când cu Rapid, o echipă care nu mai există, dar, cum zice, Rapidul nu moare. Cam acasă la Rapid în Giulești. Mitra, Bogdan Mitra, foarte bine. Golubovici. N-a pătrat pe Goian Golubovici. Centrare Tănase. Jucat de căt acest meci, din păcate. Mă spun, nu am timp, dar sper că asta să nu vă oprească să dați un like, un subscribe. Gana. Nici să se reprezenta timp, vine acolo. De a muri. Hai facem niște schimbări. Am un accidentat în continuare. M-am pe Filip aici în locul lui. Ce are Mitre? Fac. Așa. Băgăm aici în locul lui Ivan pe Filip. Amorim, Borceanu, Silva, David Silva. Amorim, Golubovici. Am zis că să păstrez toți jucătorii neană, să dau șanse, că poate unul confirmă, poate nu. Să nu pe nimeni în vară, să cumpăr mai bine. În sfârșit mi-a trecut și mie răcerea, sunt puțin răgușit. În sfârșit mi-a trecut și mie răcerea, când aștept să trec în această răcerea să filmez și o să nu mai dușesc în videoclipuri. Silva! Bă, nene,
Poate mulți o să mă întrebați de ce nu l-ai băgat pe Ari Popa, de ce nu l-ai pus pe Hamrun, de ce nu l-ai pus pe atâta, așa. Eu ne-am pus că vreau să îmi jucăm cu Rapidul, să iei pe ultimul loc, o duce, bă, rău știi în joc. Și vreau să acolo și la tineri, poate mă vor surprinde Mitrea Moncilovici, Nița, Gabi Silva, Borceanu, aceste gol, Bolobovici, un atacant bun Golubovici, de-aia bătrân și se mișcă foarte greu, dar e bine să ai acolo un care un stăr de bază care ce să coordoneze echipa, să sare la cap. Nița. Tamaș și lung de linie, Tamaș și lol. Și vreau să fac o promovare. El este Adrian Vulpe. Uitați, de aici vreau eu să iau tutorialul. Ale 7 abonați. Și vreau să fac și eu o promovare. Da, și hai să mă abonez la el. Hai să ne abonăm cu toții la el. Și abonați-vă și la mine, normal. Așa, ne-am abonat la el. Abonați-vă cu toții. Adrian Vulpe îl cheamă și vreau să fac și eu o promovare. Golubovici! Mamă, dacă nu era, nu stai Golubovici. Vă dați seama ce era? Ies era Cosrin și intră Alami. Monci. Amorim, acolo Mitra Tomozei, Mitra. Moncilovici, unde o da, mă? Tamaș, robuste, Tamaș, Tomozei. Prinde Niță. Prinde Niță, degajăm. Silva, fines pentru golul Bovici. Golul Bovici, poate eclit golul. Când poate eclata golul, trebuie să dai golul multe. Goluri multe. Golul Bovici. Silva. Acesta pentru golul Bovici. Lucian Filip. Tănase. Șuturi Tănase. Moncilovici. S-a terminat și meciul. S-a terminat meciul. Omul meciului este golul Bovici, surprinzător. Nu surprinzător, dar... Da, uitați pe ce roche. Avem meci în Champions League. Manchester United. Oh my gosh. L-O-L. Pogba Ibrahimovic. L-O-L. My god. Lol. Hai să băgăm artileria grea. Stați puțin, facem echipa, ți-mi un pintilic. Tănase aici. Am Ronald, facem și pe el. Le facem. Mă, cât de amorim. Obi Popescu.
Kim. Lasă pe Ivan. Îl băgăm pe... pe Toșca. Da, prieteni, vine meciul de gală pe care îl vom juca în episodul următor, dar să vedem. Pe cel de pe primul loc, cu 19 puncte, Politehnica aici ne urmărește, se ține de noi Cascaiu. Rapid nu e pe ultimul loc, dar e pe 16. Mă duce destul de rău și în joc. Așa că eu nu bafă. Pe ce loc suntem în grupă? Pe ce loc suntem în grupă? Am un Europa League, noi suntem Champions League 6! Oh! My God! 6-0 Fenerbahce cu Manchester United. Să fotografiem scorul ăsta, deci nu vine să cred. Chiar acum îl fotografiez cu telefonul, scorul ăsta. My God, nu vine să cred. Ce se întâmplă? Fotografiez cu telefonul scorul ăsta. Chiar acum. Se focalizeze bine. Hai să prinde. Să oprim blitzul. Deci, să se focalizeze. Noi 2-0 cu Roma. Și 6-0. Am fotografiat. 6-0 cu Manchester United. Nu vine să cred. Da, și cam atâta, prieteni, urmează meciul de gara cu Manchester United, că a fost bătut cu 6-0, surprinzător de pe Fenerbahce. Asta a fost și cu acest episod. Dacă ți-a plăcut, nu uita să lași un like. Dacă nu ți-a plăcut, nu uita să lași un like, un share, subscribe. Eu am fost Gamer și până data viitoare. Toate cele bune. Pa, pa.